Ea este prezentă acolo unde este viața. Apa este altul nostru al Brăsiu. Apa este cea mai mare minune a lumii. Este un dar minunat oamenilor. Apa obișnuită poate fi numită vie, deoarece se cunosc proprietățile curativele și care încă în antichitate. Fără apă nu există nici un piricel de iarbă, nici un brăunte de viață. Ea ne spală, îmbătează pruncii, spală oamenii de păcate. Dragile, suntem stăpâni pe izvoarele noastre. Suntem datori să le ofrăcem. Această bună se caracterizează în natură cu peisaje unice, cu izvoare limpezi ca ochii mamei, cu toamne bogate și ierni plânți. Mi scump pământul din străpun lăsat, cu nușrotați cu poamă fragă, cu obiceiuri bune de lansat și ginga sprunci leagă. Aici m-am născut de casa mea, de aici nu voi pleca vreodată. Și cine te-a văzut, Moldova mea, vrăjit rămâne viața toată. Leagă nu-mi e Moldova, sufletul meu e Moldova, dragostea mea e Moldova, Craiul și Slova, dulce de rai. Spre chipul tău coboară raze mici și veșnic să lucească, și zâmbetul pe fețe la copii mereu să înflorească. Mă rog să fie pace în țara mea, să se împlinească popor pâine și o credință în suflet să vedea lumina cea divină. Ce frumoasă e natura, când iubim al nostru plai. Bravo, bravo, om frumos, ca un soare luminos. Bravo că ești înțelept, că ești bun și ești corect. Ce frumos e omul care natura mult îi iubește și pe altul îl oprește. Natura e o floare, natura e izvorul. Natura e pădurea cu farmecul de dor. Natura e pământul cu toată roada lui. Natura este cerul cu soare, lună, stele. Și pasăre natură, insectele la fel, natura este omul cu sufletul său rău. Natura este viața, a mea, a ta și a lui, și a multor generații ce vor porni la drum. Natura, nu uita copile, e o carte cu atâtea file, din care învățăm rând pe rând tot ce ne-i scump pe acest pământ. Cu aer, apă, gâze, flori, să ocrotim, suntem datori. El simte cu inima plină de dor, unde dăniște vrajă, izvor. El știe pe unde răsare lumina, dacă ferecați în adâncuri izvoare. Încește și dă la o parte țărâna, răsare izvorul, crește fântâna. Crește în adâncuri și inimul în dor, el este izvor. Ziua întreagă, noaptea întreagă, printre pietricele aleargă, cu a lui bunde șoptind, setea lunii potolind. Izvoraș, izvor, doina din tie, potoți zeta tuturor cu licoarea vie. Dă-i un pic, puterea crește și pornește a halbicește. Te sunt dâmbul de petriș, pe un colț de luminiș, curge într-una un izvor ca o gură de ulcior. Pă-ți mână un căuș și ai să bei din el acuș. Veșnic trăiască și izvorul, cerul, pământul și lumea. Veșnic trăiască și izvorul, veșnic trăiască minunea. Veșnic trăiască și izvorul, veșnic trăiască minunea. Ah, izvorașul niciodată nu va rămâne singur el. Se oprește lumea, lumea toată, de ori și unde lângă el.
Cum se mai simt prietenii tăi? Cine te mai vizitează? Vai, mă simt și eu formidabil, împreună cu prietenii și oaspeții mei, ce se bucură de apa mea pură și curată. Atât de pură și curată, încât se văd algele, și mai mici peștișori în odin. Pe fiecare an, mă vizitează sute de păsări. Pe mandrile mele putesc lepede, rase și gârle sărbatice. Iar pe mal pășesc elegante grete, stârci, cocostârci și lopătari. În ascunzișul mele se odihnesc zeci de animale, ca iepure, arici și elani. Sașele cu rădăcinilor în brațe sunt malurile mele. Iată de ce izbărăști ușor și își prinde viață. Vai! Locul meu iubit, în sfârșit te-am găsit. Vai, părinții au fost de răbdate. Tu ești locul minunat. Tu cine ești? De unde ai apărut? Nu te-am mai văzut niciodată pe aici. Eu? Dar cine să fie? Cred că nu eu. Păi, eu sunt cărățușca de chichită, frumoșită, care are deja un nănișor. Și mă întorc la locul meu natal. Am uitat să-i spun ceva. Pe părinții mei îi cheamă Mac-Machel și Mac-Mica. Oare tu nu-i cunoști? Păi, Mac-Machel și Mac-Mica sunt cei mai buni prieteni mei. Aici revenim în fiecare an. Ei, tu ești venit de acest lat, nu Cocostârcu. Dar de unde mă cunoști? Mi-a povestit mamica. De aceea mă cunoști? Dar de ce te-ai reîntors? De ce nu ți-ai căutat alt lat? Că sunt multe. Să-ți spun eu de ce. Când te scazi din ea, se pare că este la nori acest. Iar când iau apa în buriță, mi se umflă penele de plăcere. Avem aceleși motive. Hai să ne scăzăm puțin în apa limpede și pură. Mi se pare că e cam sfântă. Este o idee bună. Este fantastic. Sunt o floare umitoare și foarte atrăgătoare. Sunt zâna zânilor și frumusețea frumuseților. Grație ție, izvorul! Grație ție, lacul! Datorită vouă eu trăiesc, fără voi, eu viață nu-mi imaginez. Vai, ce loc minunat și liber! Dar și ce plajă pentru a ne odihni? Hai să ne șezăm, să ne facem un loc. Dar nu vrea ce simplu. Vai, ce rade și lebeze frumoase! Ia ce repete, mă cântă, auză! O să spun până acolo, o să vin aici și o să vedeți. Deci o parte foarte delicioasă. Am eu niște prieteni în vânători. Hai mai repede să le spun. Hai! Salut, Cocostârcule! Ce se întâmplă? Locul e pompat, copacii sunt distruși, iar animale sunt niciuna. A fost un atic chiar și unii răcăse. Vai, mi-a stup nasul meu sensibil. Nu mai avem ce face aici. Surioară, ajutor! Nu pot să izvorăsc! Ce se întâmplă? Vai, mă simt și eu foarte rău. Apele am sunt poluate și plină de substanțe toxice de ceruri. Un strat rău de alge dăunătoare mi-a acoperit apa. Din lipsa luminii, vor algele producătoare de oxigen și dăunează în animalele mele. Multe plante și copaci au fost nimicite. Din cauza asta, alunică malurile mele și nu mai pot izvorâ. Mulți prieteni mi-au plecat și chiar au fost vânați. Acele lacuri tăiești acum arată ca o gunoi explodată. Cine să mă ajute? Ce o să fac eu, vărători? Voi avea atâtea nevoi. Frunzele vor cădea și să pierde frumusețea mea. Omule, stăpân în toate, de ce faci ce nu se poate? Defrișesc păduri hectare, ștergi ce verde de sub soare. Pasărea și-a uitat coicul, ploaia rar spală pământul. Nu găsești nici faci, nici mure, știi de ce? Că nu-i păture, omule, stăpân în toate. Stai, așa nu se mai poate. Nu uita că ești sub soare, ești și tu un fir de floare. Omule, ce-ai făcut? Răspunde. Frumusețea mai știu unde. Floarele de câmpie a rămas călcată în vie. Erau râurile râuri, iată-le ca niște brâuri. Erau dealurile dealuri, iată-le ca niște maluri. Erau băuțile bogate, iată-le acum uscați. Plânge natura, plânge mereu, omul face doar numai rău. Plânge pădurea, plânge și ea, ar spune multe, dacă ar putea. Plânge izvorul, plânge bătrânul, căci prea crunt este destinul. Totul plânge în jur acum, omule, salvează ce-a mai rămas în jur. Azi, dimineața,
generația noastră e martor ocular al unui dezastru ecologic. Poluarea râurilor, bazinelor de apă, nimicirea pădurilor. Dragii elevi, natura nu poate fi neglijată cum nu poate fi neglijată mama care te-a născut. Pământul nostru e bolnav și, cum se vede, foarte grav, dar vinovați suntem doar noi, că umplem apa de gunoi. Puține ramuri sunt acum și prin câmpie facem drum, palate, vine în păduri. Ah, omule, cum te înduri? Ne roagă florile în văi, să fim cuminți, să nu dumnezeu și așa în fiecare zi, căci numai astfel vom trăi. Vino mai aproape să o răspundă, pentru că e frumoasă lumea, pentru că e sus. E bine aici, pe nord. Uite în jur, câte sturoate strâchesc pe soare, e cald și linii. Să ne apucăm de mână, să ne apropiem de marginea norului. Privește, cât ești cu ochii, numai păduri, câmpii, sate, vise să ajung la pământ. Mă sufoc, am senzația că sunt strânsă într-o capcană, nu mai pot să respir. Vai, eu zbor, împreună cu alții plecători spre pământ. Mai iute, nu rămâne urmă, unde ești? Sper să ne întâlnim pe pământ. Câte de plăcuță planezi în aer. Și curenții de aer sunt atât de darni și cari, câtă viață ajung pe pământ. De ce e așa de rece și un sunet ciudat se aude? Da, aud și eu un sunet. Am nimerit într-un boreaș ce curge printr-o margine de sat. În jurul meu sunt alte picături, dar ca ciudat se uită la mine. Oare de ce? Se vor obișnui să vezi și să nu crezi copaci mari și mici. Nu mă gândesc, dar cineva mă tot împinge. Dorietul de apă devine tot mai puternic. Pentru prima dată în viață văd un pești, ce creatură în natură. Se aud scomote de copii, că vadă sunt prin apropiere. Apa devine tot mai turbure și are un miros neplăcut. E mai vedea din nou în aer să văd ce se întâmplă. Râulețul trece prin vecinătatea satului Iordanica. Acum e clar câtă murdărie în jur, oare cum supraviețuiesc fierții și celelalte organisme? De ce oamenii aruncă în rând toți feluri de deșeuri? Păziți planeta verde, cu spice și izvoare, trăim cu toți pe terra, noroc nu e mai mare. Știm bine că miliardul nostru este împărțit de râulețe și de râulețe și păriași și ducatele la vale, cu gârnicul, prutul, ministru, răutul, potna. Însă de la o vreme au început a se pierde. Ce se întâmplă cu apele noastre? Pe picior de plai, pe gură de rai, prutul trece în vale, apele și petrece. Dar e tare amără, peștele e otrăvit, malurile sunt arate și izboarele secate. Domnitor, conducător, râul cere ajutor. Apa Nistrului cea mare, apa Nistrului, curge tulbure la vale, apa Nistrului. Tulbure și zbuciumată, apa Nistrului, zbuciumată, înspumată, apa Nistrului. Era limpede ca roua, apa Nistrului, bea din ea toată Moldova, apa Nistrului. Pasărea oprea din zborul, apa Nistrului, ca să-și cade apa Nistrului. Curge tulbure în vale, apa Nistrului, printre cele două maluri, apa Nistrului. Ceapă curge printre stele, apa Nistrului, tot cu lacrimile mele, apa Nistrului. Omule, la ce gândești, apa Nistrului, tu vrei Nistru să strivești, apa Nistrului. Cu gunoi ești el hrănești, apa Nistrului, și toți peștii otrăvești, apa Nistrului. Omule, nu fă așa, apa Nistrului, că apoi vei regreta, apa Nistrului. Și nimeni nu-ți va ierta, apa Nistrului, și nimeni nu-ți va ierta, apa Nistrului. Răut, răut, ce-ai pățit? Ești trist, înamulit, că de când eu am plecat, tot aici s-a schimbat. Apele sunt mai murdare, iar copacii sărăresc, păsările ciutătoare, astăzi nu te veselesc. Da, cândva eram voinic, nu era niciun pitic, să nu vine să mă vadă, toată vara să se scade.
Doinele să mi le asculte, că știam atunci multe, când aproape am secat, lumea singur m-am lăsat. Acum vezi, murmur eu, ea abia răsuflu zău, ea abia îmi duc la vale apele cu chimicale. Uite, așa trăiesc și plâng, vreau durerea să mi-o schimb. Râuleț, foapă dulce, viața trece și se duce, vin la tine, vin la tine să te ascund, dar tot nu mă spun de mult. Ori puterile te lasă, că de când te pus că-i pasă. Tu cândva erai venit, nu era neșutit, să nu vină să te vadă, toată vara să se scaldă. Doi mile să ți le ascunde, că știai atunci multe, iar acum că ai secat, unui singur te-a lăsat. E sub chiar sorgeată în bui, nu-i izboară nimănui, dar e prins de atecat, nămorit și fără vladă, noi copiii am venit și cu toți, noi copiii am venit, livulica dragă, l-am săpat, l-am curățit, l-am lărgit cu sapă, iarăși oamenii de sat pot să-și bie apa. Ați curat cum altul nu-i, regășitul și rostul, nu-i izboară nimănui, e izboarul nostru. Pomul e lăsat să dea în floare și să-și lege rod bogat pe ram. Apa să-ți râdă din izvoare, ploaia apa să-ți râdă din izvoare, pasărea să-ți cânte lângă geam. Ploaia în crește să te răcorească, vântul să te poarce pe întins, iar amorul să-ți aprinde iască, dacă în viață focul ți s-a stins. Ai și tu în viață omenire, cea mai sfântă dintre câte sunt. Împărțind destinul omenirii, să fii om în pace și oricând. Cât trăim pe acest pământ, mai avem un lucru sfânt. O câmpie, un sat natal, o clopotniță pe deal. Cât avem o țară sfântă și un ai care mai cântă, cât părinții vii mai sunt, mai este ceva sfânt. Cât dureane ori zboare, ori un cântec ce dispare, cât noi avem ceva sfânt, vom trăi pe acest pământ. Cât dureane ori zboare, ori un cântec ce dispare, cât noi avem ceva sfânt, vom trăi pe acest pământ. Deci, dragi elevi, ați auzit, ați fost marcul oculare la ora informației dedicată a ABI, dar ați înțeles din conținut că numirea noastră a tuturor este să ocrutim tot ce este în natură. Deci, plaiul nostru, Moldova, este un plai gură de rai. Această gură de rai va fi, dacă voi v-ați pune efort și v-ați încadra, când prosperarea acestui plai. Și deci, tinerii naturaliști de la Gimnaziu Iordan Bucă vă cheamă pe toți să vă încadrați activ în luna ecologic care a stat în loc, deci, începând din ziua de astăzi, parcursul legii luni aprilie, unde o să participați la salubrizarea satului și această rugăminte este transmisă și din partea domnului primar, ca să ne încadrăm cu toții, ca să ne mândrim că trăim într-un sac micuț, cu oameni frumoși, buni la suflet, dar care ne lipsește puțin din ceea ce ne-a vorbit astăzi ora ecologică. Adică, lasă de dorit ca să fim o leacă mai responsabil față de mediu care ne înconjoară. Și deci, vă chemăm pe toți, vă încădrați activ, participați la concurs și o să încheiem urmărul la sfârșitul lunii aprilie și atunci o să facem totalul și o să vedem care clasă, care elev a fost cel mai activ în cadrul lunarului ecologic care se putea parcursul lunii aprilie. Mulțumim elevilor care au participat la deschiderea lunarului și vă spunem în tot ce ați